Imagini în direct din Varșovia, președintele Statelor Unite ale Americii, Joe Biden, iată-l, a ieșit să facă declarații chiar în aceste momente, primit de mii de oameni în aceste momente. Sunt imagini istorice, așa cum va fi și discursul susținut de acesta la Varșovia, după vizita surpriză ce a avut loc ieri la Kiev, acolo unde am văzut, iată, s-a întâlnit cu președintele ucrainean Volodymyr Zelensky. Să-l ascultăm. One of our great allies, President Duda, Prime Minister, Mr. Prime Minister, Dragii noștri aliați, președinte Duda, former ministers and presidents, as well as mayors and political leaders from all across the country. Thank you for welcoming back to Poland. Vă mulțumesc pentru primirea pe care mi-ați făcut-o în Polonia din nou. Nearly 1 year ago, I spoke at the Royal Castle here in Warsaw. Just weeks În urmă cu un an am vorbit aici, în Putin had Varșovia. unleashed his murderous assault on Ukraine, the largest land war in Europe since World War II. După ce Vladimir Putin a declanșat războiul sângeros din Ucraina, cel mai mare conflict din Europa de după al doilea război mondial. 75 years were at risk of being shattered. 1 year ago, Zeci de ani de evoluție pe care i-am trăit în Europa riscă să intre sub bombă, dar aliații noștri au rămas puternici. Kyiv stands proud, it stands tall, and most important, it stands free. When Russia invaded, Când Rusia a invadat, nu a fost doar Ucraina. A fost un test pentru întreaga lume. Un test pentru generații întregi. America a fost testată, noi toți am fost testați. Democrațiile au fost testate. Ați răspunde sau v-ați uita într-o altă direcție? A fost un test pentru noi toți să vedem dacă suntem uniți sau divizați. Am răspuns, suntem puternici. Iar întreaga lume nu s-a uitat într-o altă direcție. Am avut de răspuns unor întrebări fundamentale. Principii referitoare la suveranitate și la suveranitatea Ucrainei. Am vrut să fim parteneri, să sprijinim democrația. Da, am sprijinit oamenii potriviți în fața unei agresiuni. Ieri am avut onoarea de a sta față în față cu președintele Zelensky pentru a-i transmite sprijinul nostru, indiferent de situație. Când președintele Vladimir Putin a ordonat această invazie, a greșit, pentru că oamenii din Ucraina sunt mult prea curajoși. Am fost mult prea uniți în valorile democratice. Și în ciuda unei victorii la care se aștepta Vladimir Putin, a primit tancuri care i-au distrus unitățile. Ne-a unit, iar acum discutăm despre noi state care să intre în NATO. În loc să ne divizeze, ne-a unit și mai tare. NATO este mai unit decât a fost vreodată. A crezut că poate folosi dependența față de resursele energetice din Rusia, dependența Europei față de Rusia. N-a reușit. Dimpotrivă, Europa este mai independentă decât niciodată. He found himself at war with a nation led by a man whose courage would be forged in fire and steel, President Zelensky. S-a lovit de o națiune condusă de un om puternic.
S-a confruntat astăzi Vladimir Putin cu ceva cu care nu se gândea că se va confrunta în urmă cu un an. But the autocrats of the world have grown weaker, not stronger, because in the moments of great upheaval and uncertainty, that knowing what you stand for is most important, and knowing who stands with you. E important să știm pentru ceea ce luptăm. The people of Poland know that, you know that. Iar oamenii au știut asta, au știut mai bine decât oricine, aici în Polonia, pentru că asta înseamnă solidaritatea. Through partition and oppression, when the beautiful city was destroyed after the Warsaw Uprising, during decades under the iron fist of communist rule, Vorbește Biden despre ceea ce a îndurat Polonia după invazia din partea Rusiei. Însă Polonia continuă să lupte pentru democrație, pentru principii. O vedem pe Maia Sandu în imagini, se referă și la Moldova, Joe Biden, alături de care NATO și Occidentul va rămâne aproape. Se bucură, Joe Biden spune că se bucură că stă aici alături de reprezentanții unei Moldove libere. One year into this war, Putin no longer doubts the strength of our coalition. Putin nu se mai îndoiește de puterea coaliției occidentale. He doubts our staying power. He doubts our continued support for Ukraine. He doubts whether NATO can remain unified. But there should be no doubt. Our support for Ukraine will not waver. NATO will not be divided. Sprijinul nostru pentru Ucraina nu se va opri. President Putin's craven lust for land and power will fail. And the Ukrainian people's love for their Președintele Putin va eșua pentru că ucrainienii curajoși care își iubesc țara vor lupta pentru libertate astăzi, mâine și pentru totdeauna. So that's what's at stake here. Freedom. That's the message I carried to Kyiv yesterday. Libertatea, acesta este mesajul pe care l-am adus, inclusiv President ieri. Zelensky said he came to the United States in December, quote, he said this struggle will define the world and what our children and grandchildren how they live, and then their children and Lupta grandchildren. pentru copiilor, pentru nepoților. The children and grandchildren of Ukraine. He was speaking about all of our children and grandchildren, yours Atunci and când vorbim mine. despre copii, despre nepoții din Ucraina, vorbim despre copiii și nepoții noștri ai People across tuturor, Europe saw for decades. oamenii din toată Europa. Appetites of the autocrat cannot be appeased. They must be opposed. Autocrats only understand one word: no. Autocrații înțeleg un singur cuvânt: nu, nu, nu. No, you will not take my Trebuie să country. înțeleagă Putin că nu o să ne ia țara, nu o să ne ia libertatea, nu o să ne ia viitorul. Și o să repet în această seară, aici, în același loc. Un dictator care încearcă să reconstruiască un imperiu nu o să ne ia libertatea. Nu o să se casere pe zidul construit de ucrainieni. Niciodată. Ucraina nu va fi niciodată înfrântă de Rusia. You know, this has been an extraordinary year in every sense. Pentru oamenii care refuză să trăiască în întuneric, acesta a fost un an extraordinar. They've committed depravities, crimes against humanity, Au without comis shame crime or împotriva compunction. umanității. They've targeted civilians with death and destruction. Au Used rape as a weapon atentat of war. asupra integrității civililor. Stolen Ukrainian children. Au vrut să fure copiii ucrainienilor. Au atacat maternități, școli, orfelinate. Nimeni nu poate nimeni nu poate să-și îndrepte privirea dincolo de ceea ce se întâmplă în Ucraina. As well has been the response of the Ukrainian people and the world. 1 year after the bombs began to fall, Acum un an, când bombele au început să
să cadă asupra Ucrainei. Și totuși Ucraina este încă liberă și independentă. From Kherson to Kharkiv, Ukrainian fighters have reclaimed their land. More than 50% În of Harkov, the territory luptătorii Russia held ucraineni last au year. recăpătat o bună parte din The blue and teritoriu. the yellow flag of Ukraine proudly waves once again. President Zelensky still leads a democratically elected government that represents the will Președintele of the Zelenski încă mai Ukrainian people. conduce un guvern The world democratic, has ales în mod voted democratic. multiple times, including the United Nations General Assembly, to condemn Russia's aggression. E important ca Organizația Națiunilor Unite să condamne Each time in the UN that vote has been această overwhelmed. agresiune și să suporte 143 nations, the United o Nations pace și asta a și făcut Organizația Națiunilor Unite. Only four in the entire UN voted with Russia. 4. So tonight, I speak once more to the people of Russia. Vreau să vorbesc, să mă adresez încă o dată oamenilor din Rusia. Do not seek to control or destroy Russia. The West was Nu not vrem să plotting to distrugem attack Rusia. Russia, as Putin Nu said vrem să today. atacăm Rusia. And millions of Russian citizens who only want to live in peace with their neighbors are not the enemy. This war is never Milioanele de cetățeni ruși care vor să trăiască în pace, în liniște, nu sunt inamicii noștri. Every day the war continues is his choice. Fiecare zi în care acest război continuă este alegerea lui Vladimir Putin. Dacă Rusia se oprește din această invazie, atunci războiul s-ar încheia. That's why together we're making sure Ukraine can defend itself. De aceea, ce putem face este să ne asigurăm că Ucraina se poate apăra. More than 50 nations to get critical weapons and supplies. Am reușit la nivel mondial, zeci de state să trimită arme către Ucraina. Uniunea Europeană este o implicare fără precedent. But economic and humanitarian refugee assistance and so much more. To all of you here tonight, take a moment, and I'm serious when I say this. Turn around, toți cei care vă aflați aici în look at această one seară, another. luați un moment Look at what you've done so far. și uitați-vă la ceea ce ați Poland has realizat hosted până more than acum. 1.5 million refugees from this war. God bless you. Pentru că ați reușit să sprijiniți Poland's și generosity, your 1,5 willingness to milioane open your de hearts and refugiați. your homes is extraordinary. And the American people are united in our resolve as well. All across my country, in big cities and small towns, Ukrainian flags fly from American homes. Americanii de asemenea sprijină Ucraina. În orășele mici, în adevărate metropole, flutură steagul ucrainean. Așa sunt americanii, așa sprijină libertatea. The world is also coming together to address the global fallout from President Putin's war. Putin tried to starve the world. Putin a încercat să ne înfometeze, to stop Ukraine from exporting its grain. să încerce să oprească Ucraina din a-și mai transporta grânele. Developing nations in Africa especially hard. Instead, Iar statele africane să fie cele mai afectate. and partners around the world answer the call with historic commitments to address the crisis. Și totuși, liderii cei mai importanți din întreaga lume au reușit să gestioneze această potențială criză. Soția mea, Jill Biden, a călătorit în Africa pentru a se ocupa de această chestiune. A Ukraine that's free, sovereign and democratic. That was the dream of those who declared Ukraine's independence more than 30 years ago. Who led the Orange Ucraina este Revolution mai democratică și mai liberă decât a fost vreodată. braved ice and fire in the Badan, and the heavenly hundred who died there. Acest proces a început încă din Maidanul, din 2014. Efforts to corrupt, coerce and control. It's a dream for those Ukrainian patriots who fought for years against Russia's aggressions in the Donbass. E un vis aproape împlinit pentru cei care au luptat împotriva corupției implicite a rușilor atâția și atâția ani. I was honored to visit their memorial in Kyiv yesterday to pay A fost tribute
onorat să vizitezi Ucraina ieri. Standing alongside President Zelensky, the United States and our partners stand with Ukraine's teachers, its hospital staff, its emergency responders, the workers in cities across Ukraine. Suntem alături de oamenii obișnuiți care suferă. Se referă inclusiv la profesori, la medici. We stand with the millions of refugees of this war who found Suntem alături de milioanele de Europe and the United refugiați. States, particularly here in Poland. Ordinary people all across Europe did whatever they could to help and continue to do so. Oamenii obișnuiți din întreaga Europa au făcut tot ce au putut pentru a ajuta și vor continua să o facă. Have led with the heart and determination, showcasing all that's good about the human spirit. Madam First Lady, we love you. Thank you all. Am demonstrat ce înseamnă natura umană și eu și prima doamnă vă iubim pe toți. I'll never forget last year visiting with refugees from Ukraine who had just arrived in Warsaw, seeing their faces. Îmi aduc aminte anul trecut când am vizitat Varșovia, am văzut fețele refugiaților. Erau extenuați, erau speriați. Se gândeau că nu o să-și mai găsească rud, nu o să-și mai vadă rudele. A fost cel mai greu moment din viața lor. Dar voi le-ați redat acea lumină pe fețe. We continue to maintain the largest sanction regime ever imposed in any country in history. Iar Rusia plătește acum prețul pentru ceea ce au făcut. Continuăm să menținem acele sancțiuni dure, cele mai mari din istorie, impuse unui regim. And we'll seek justice for the war crimes and crimes against humanity continuing to be committed. Continuăm să căutăm dreptate pentru crimele de război, pentru atrocitățile pe care le-au comis până acum. All that we have achieved together this past year. But we have to be honest and clear-eyed as we look at the year ahead. The defense of freedom is not the work of a day or of a year. It's always difficult. It's always important. E mereu dificil și e important ca Ucraina să reușească să se apere în continuare. Vorba despre libertăți, despre principii. Va fi dificil pentru că Rusia va declanșa o contraofensivă. Vor fi în continuare zile extrem de dificile. Tragedii până la o eventuală victorie. Statele Unite împreună cu partenerii însă vor continua să sprijine Ucraina, apărându-se în acest an. We'll celebrate the 75th anniversary of the strongest defensive alliance in the history of the world, NATO. Împreună vom celebra a 75-a aniversare a celei mai puternice alianțe din istorie, NATO. Să nu fie niciun dubiu referitor la sprijinul pe care îl va arăta NATO. Articolul 5 rămâne în continuare solid, puternic. It's a sacred oath. NATO știe, Rusia știe de asemenea. Sacred oath to un atac asupra uneia dintre noi este un atac asupra noastră tuturor. Over the past year, the United States has come together with our fiecare allies and bucată din teritoriul NATO este o sfântă pentru noi. To stand against Russian aggression. But the work in front of us is not just what we're against. It's about what we're for. What kind of world do we want to build? Avem de luptat în continuare împotriva acestei agresiuni din partea Rusiei. Pentru că trebuie să ne gândim la ce fel de lume vrem să construim. Improving health, growing prosperity, preserving the planet, building peace and security, treating everyone with dignity and respect. That's our responsibility. The democracies of the world have to deliver for our people. Despre măsuri care să consolideze regimurile în care trăim. Democrația acestei lumi ne-a livrat ceea ce avem în prezent. That's true for Americans. That's true for the people of the world. And while decisions are ours to make now, the principles and the stakes are eternal. The choice between chaos and stability, between building and destroying, between hope and fear, trebuie să alegem între haos și stabilitate. Human spirit and the brutal hand of the dictator who crushes it. Between nothing less than limitation and possibilities.
între mâinile brutale ale unui dictator, when people who live not in captivity but in freedom. oamenii nu-și doresc să trăiască în captivitate, ci în libertate. Nu este un cuvânt mai sfânt decât libertatea. Nu este aspirație mai mare decât libertatea. And all that we do now must be done so our children and grandchildren. Și tot ceea ce facem acum este pentru ca ai noștri copii și nepoți să trăiască în libertate. Stand with us. We will stand with you. Libertate. Rămâneți alături de noi și iar noi vom rămâne alături de voi. Abiding commitment to be allies, not of darkness but of light, not of oppression but of liberation, not of captivity but yes, Dumnezeu să vă freedom. binecuvânteze. May God bless you all. May God protect our troops. And may God bless the heroes of Dumnezeu Ukraine să ne apere, să apere trupele defend noastre. freedom around the world. Thank you, Poland. Thank you for what you're doing. Mulțumim Poloniei. Mulțumim pentru tot ceea ce faceți.